Operaționalizarea acestui PCR este făcut de către specialiști care au fost instruiți la Institutul Național Cantacuzino, astfel că aceste probe și acest aparat va fi inclus de astăzi în Programul Național de Testare pentru Coronavirus. Al doilea subiect pe care vreau să vi-l aduc cunoștințe este legat de reînființarea administrației financiare în orașul Scornicești. Era singurul oraș din județul Olt care nu avea o administrație financiară, astfel că toată zona de nord a județului, instituții publice, persoane fizice, persoane juridice vor avea la dispoziție administrația financiară Scornicești împreună și cu un birou de trezorerie pentru a se putea face și plăți, venind astfel în sprijinul mediului de afaceri și a instituțiilor publice din nordul județului. De asemenea, la nivelul Direcției Finanțelor Publice Olt a fost ridicat nivelul acestei instituții la nivelul A, astfel că finanțele Olt și județul Olt este la același nivel cu județele puternice din România. Tot acest proces instituțional în sprijinul mediului de afaceri și a persoanelor fizice putându-se desfășura astfel la un nivel mult mai bun. De asemenea, pentru că municipiul Slatina are o platformă industrială foarte puternică, cu om mari contribuabili, cu o cifră de afaceri de peste 10 miliarde de lei și care generează peste 20.000 de locuri de muncă împreună cu celelalte societăți mici și mijlocii care sunt în relație de colaborare cu ei, se va reînființa un compartiment pentru mari contribuabili la nivelul Direcției Județene a Finanțelor Publice Olt pentru a veni sprijinul a tot ce înseamnă mari contribuabili la nivelul județului Olt.